Salutare, frate, și bine m-am găsit la noi pe canal. În acest episod o să ne jucăm Plants vs. Zombies, seria pe care am uitat-o cu toții și vreau să continui. E bine, din câte vedeți, am farmat aici și sunt la ultimul nivel din Plants vs. Zombies, așa că vreau să-l facem acum și după aceea putem să ne continuăm seria cu GTA România, dar că până atunci vreau să termin. Așa că nu uitați să dați un like dacă vreți să continui cu Plants vs. Zombies, pentru că din păcate acesta o să fie ultimul clip din seria noastră. Dar dacă mai vreți, facem și alte clipuri tot cu Plants vs. Zombies. Și după clipul acesta o să ne întoarcem la GTA România, așa că hai să-i dăm start. Mamă, ce mă e? Suntem acoperiși noapte. Uitați-l aici pe Crazy Dave. Oh, he's here. Better get ready. It's gonna be one heck of a fight, ok. Practic o să fie ultimul boss, Dr. Zombos parcă îl cheamă. I know what his weakness is. You have to hit him in the pancreas. Ok, No, that was a different guy. Da, o să mă asigur să fac asta. You have to kick him in the... You have to press up, up, down, down, left, right. R. Wait, I remember what it's... No, nu-l fura! Oh, din câte nu știți, oamenii, din câte nu știți, dacă nu știți, zombiul ăla fură plantele. Da, suntem pe acoperiș ultimul nivel, hai să-l facem. Mamă, cine e mă ăsta, Terminatorul? Și dacă vă întrebați de ce am un mouse, e bine mă joc pe emulator, dar nu contează asta, bun. Hai să dăm start, începem să punem o varză. Pepenele. Dacă mai dau cut, asta din cauza să nu fie clipul foarte lung. Hai să mai punem un pepenaș. Dăm. Iar varză. Văd că e bine. Mamă, dar văd că se spawnează din ce în ce mai mult zombie. Asta practic e bossul final. Mamă, e ăla, mă, e zombiul ăla așa. În robotul ăla mare, are sens. Hai să-l înghețăm, hai să-i foi, mă, ceva. Îmi place că practic o combinație dintre toate nivelele. Hai să băgăm și noi aici unde stai, să-l mai înghețăm încă o dată, că n-am. Bun. Vărzoiul. Să încercăm să ținem chestiile simetrice, să nu facem prea nebunie. Băgăm și noi aici un... Am și uitat cum se numea asta de înghețat, dar oricum nu contează. Un ardei. Hai să vedem. Că s-a ridicat. Hai să băgăm și noi kernel plutul ăsta, care... kernel plutul este ăsta, de mamă, dacă îți dă cu găleată sunt. Hai să punem încă un melon pult, adică o... de asta cu pepene. Eu deja le-am învățat numele, dar le zic așa. Și da, v-am zis, ăsta o să fie ultimul clip din Plants vs. Zombies, seria noastră cu unde terminăm jocul. Dar dacă vreți pot să fac și diferit, gen, nu doar așa, adică dacă vreți, nu știu, moduri sau habar n-am, să continuăm cu seria. Dar am zis să fac o mică pauză de la GTA România pentru fanii adevărați. Bun, hai să vedem, iar s-a ridicat ăsta. Pentru că, din câte știți, eu pe la început m-am apucat de Plants vs. Zombies și am uitat să mai termin seria și de-aia am vrut să o termin. Bun. O să vedem. Iată-l pe ăla, lol. Bă, da, iar vine... Ăsta e enervant, rău cu mașinăria lui, că ăsta s-ar putea să-mi zdrăbească plantele. De fapt, nu că s-ar putea, chiar asta și face, dar n-aia să băgăm și noi aici un vărzoi. Bă, da, mă enervează ăsta cu... Bun, vine nebunul. Îngheață-l, fă-i mă ceva, îngheață-l, habar n-am, orice, dar să se ducă naibii de nebun. Bagă aici o ciupercuță. Băi, dacă vreți să mai postez Plants vs. Zombies, ziceți în comentarii și ziceți, vreau Plants vs. Zombies moduri. Sau vreau Plants vs. Zombies, nu știu, Plants vs. Zombies 2, de exemplu, dacă vreți Plants vs. Zombies 2. Asta să luăm și noi bănuțul. Așteptăm. Mamă, dar mingea aia molten e enervantă, că îți cam distruge toate plantele de pe rândul ăla. Bă, dar nu mai furați că sunteți enervanți, gen. Hai să vedem. Tuc. Aolea, vine ăla cu... Am uitat cum se numește, dar știți voi, ăla de sare. Iară vine. Hai că e bine că acolo e viața lui și văd că deja jumate din viață s-a dus. Aolea, iar dă-mă cu mingea. Acum e înghețată. Da, trebuie să-i punem din ala ca să se dezghețe. Am uitat și la tutorial pe YouTube ca să știu să nu fiu... Ce-a făcut, mă? Arunca cu rulota, cu mașina. Da, m-am uitat și la un tutorial pe YouTube să nu fiu foarte noob, ca să știu și eu cum se joacă. Și da, am farmat AFK, că știți că în data trecută am rămas la piscină, dar am decis efectiv să fac ultimul episod la ultimul nivel, să nu vă mai plictisesc.
cu magia catului, vorba noastră, că, na, m-am gândit să termin și o serie pentru că pentru că am uitat de ea și nu-mi place să am seriile neterminate. Bun. Mamă, cine uite-l pe ăla cu... Baba, cu ziarul. Am lapsus cum se cheamă zombiul ăla, exact. Newspaper, cred, da. Newspaper, bun. Să luăm bănuțul, mamă, vine de ăla cu fotbal. Bă, sper să nu mi-aducă gargantuar din aia mari, că ea o să fie enervanți, rău. Punem aici pe penelem. Aia o să fie extrem de enervanți. Vino, mă, încoace cu fața aia ta de orangutan nebun ce ești. Hai, poc. A dat cu gheață. Ce dă mă asta? Stai că vreau să pun o de-aia să ardă. Sunt foarte multe chestii de se întâmplă acum pe ecran și trebuie să fiu atent. Dar nu contează asta. Bun. Văd că a pus ăsta aici o iară, vine mă de la de săritor. Hai că mai avem puțină viață. Pune aici de tot felul, de pepeni, de varză, de toate. Acolo a venit ăla cu... Ce face mă? Ăsta aruncă eu orice, dar să moară mai repede, că e enervant rău. Bam, îngheață-l. I-au la mine, îngheață-l, de i-am dat foc. Dar nu știu cu mine, mă, ce am, dar nu mai vorbesc. Ok, probabil pentru că eu fac clipurile de dimineață, adică, na, abia ce mă trezesc și le fac ca să le postez mai după amiază, dar nu contează. Hai să înghețăm. Mama, hai că mai avem foarte puțin. Dă-i, îngheață-l, dă-i foc, îngheață-l, bag o daia de... Așa. Oi, gata, mă, e mort. Mortos, frățioros. Bă, nu prea a fost greu, am făcut-o first try, mă rog, și știam tutorialul. Am primit 3 diamante și un sac de bani, habar n-am ce este, sac de plante, sac de... Și am câștigat și achievement, Home Loan Security Earn, Complete Adventure Mode. Foarte tare, guys! Avem, ok, you win, no more eating brains for us, we don't want to make a music video with you, sincerely the zombies. Vreau să ne facă un music video, dar nu vreau să-l văd. Bun, guys, și cam așa a parcurs aventura noastră de Plants vs. Zombies. Am terminat Adventure Mode, am terminat și seria de care am uitat cu toții. Și următorul clip acest canal va fi cu GTA București sau orice GTA România, că văd că vă place. Și dacă vreți iarăși Plants vs. Zombies să continuăm cu moduri, că Adventure Mode l-am terminat, să scrieți în comentarii. Și bun, guys, cam atât a fost cu clipul de astăzi. Sper că v-a plăcut. Dacă v-a plăcut, nu uitați de dați like, nu uitați să vă abonați și pa!